Salutare, prieteni! Salut! Suntem în Vlad Țepeș, ne pregătim să mergem spre Dunăre, în zona Gostinu. Haideți cu noi! Hai că a fost ok. O treime a rămas. Suntem gata. Și mergem către Gostinu, la plajă. Suntem și cu nașii de data asta. I-am luat și pe ei. Suntem cu bicicletele normale, ca să nu existe discrepanțe între noi. Și mergem să facem un picnic. Poate ne bronzăm puțin. Da. Să-i prindem drumul. Și că a coborât, se pare că n-a selectat bine vitezele. Ce frumos a făcut și grâmul. Cotușe. Bă, curcăluș. Caminace. Caminace. Energy. Mamă, dar ce copte sunt? Excelente. Se reverberează. Sunt bune, sunt bune. Eco, fără euri. Hai că mergem, mai avem cred că 500 de metri și facem stânga-dreapta și o să fie mai adăpost de soare un pic. Dar după secțiunea aia cred că o să trecem prin pădure și după aia ajungem în nu știu ce localitate și de acolo câmp până în Dunăre.
Știm, da, cu sună. Dar cu grijă că e destul, ia uite-i. Melețenii. Burns, I'll be alright. Watching the sky. Ooh, can't you hear the world is calling for you? Ooh, can't you hear the world is calling for you? Can't you hear the world is calling? The world is calling. The world is calling for you. Can't you hear the world is calling? The world is calling. The world is calling for you. It's calling for you. It's calling for you. Ce răcoare. Wow. Mama, dar cum se aud? Cicadele astea. Zici că suntem în Grecia. Ha? Acum e momentul lor. Da. It's calling for you. A, ce frumos s-a deschis. Auzi ce se duc fetele. Șef, A, da? Bine. Uite cum mănână, mă. Coapsele, îți faci mică. Yuhu! Buien, da. Și aici, la dreapta, nu? Da, da, da. Cu dreapta la câine! Dreapta la câine! A, nu știu ce l-ai ocolit în halul ăsta. Laura, cealaltă dreapta. Cealaltă dreapta. Wow, ce mișto să... Mamă, wow, leu, ce priveliște, wow. Wow, cum se vede pe aici. Aoleu, e atât de... Bate atât de tare vântul că nu cred că o să putem să scoatem drona pe aici. Păcat. Hai!
Curaj! Mamă, dar ce priveliște e de aici? E wow! După ce am coborât dealul, am ajuns lângă acest canal care să ne ducă până aproape de Dunăre. Hai să vedem și noi. Sunt pline de viață canalele astea. Toate păsările posibile. Dar ce singur era, le bătea acolo, era și șef. O bucată aia de... Data trecută am văzut două. Am văzut. Days, but hang on just a little longer. I will be yours. Da, până la liziera aia de vedem în față, nu cred că mai avem umbră. Sau we gotta hustle. Până la linia A de bit. orizont, Da, până la pădurea aia în depărtare. Ai o bucățică de copaci între Dunăre și noi. Just Am trecut de localitatea Puieni, în județul Giurgiu, și am intrat pe câmpuri, am trecut de o stație electrică și acum urmăm cursul acestui canal până la Dunăre. O să ne ducă până acolo. Ne-am întâlnit și cu un om care era aici la pescuit și ne-a spus că să mergem fără griji pe drumul ăsta înainte, pe lângă canal, și ajungem la Dunăre. E un pic cam tare drum, deși a plouat ieri. Ieri a fost o zi ploioasă. Da, ne descurcăm. O grămadă de păsări deja, pescăruși, berze și altele pe care încă nu le-am identificat. Poate că să le știe. give into the Bate puțin vântul, dar e tocmai bine. Astăzi o să fie în jur de 26-27 de grade și e perfect cu vântul ăsta. Totuși e soare, nu prea sunt nori. Sper ce până să ajungem. Cred că mai facem undeva la 15 km aproximativ. Cu mici pauze, evident. Poate într-o oră suntem deja acolo. Bate mai tare vântul pe partea asta. Sper să mă auziți încă.
Și în partea dreaptă a mea se vede frumos dealul de pe care am coborât. Un pic, da. Vezi că abia se simte că a plouat, adică tot e tare. Am mai trecut și utilajii agricole, că sunt câmpuri, dar și drumul n-are cum să fie perfect. Opa! Uscadru. Nu prea plouă pe aici. Da, ce frumos e canalul ăsta. Cred că e mai bun pe aici. Arde soarele. Nu mă abun de plajă. Au mai avem așa de mult. Era plin de dântunici. Când am ridicat puțin drona, n-am reușit mai sus. A fost teamă că they were swarming it. Nu prea le place la păsări drona. Ori crede că e prădător ceva. E o toră destul de lunguță, așa. Nu e chiar de o ieșire în parc. Nașii nu sunt foarte obișnuiți cu ieșirile astea. Îi mai păcăline din când în când să acceptă câte o provocare de-a noastră. Deși știu că se lasă cu dureri la final, musculare, de regulă. Bravo lor că nu se lasă. Soarele arzător și faptul că mergem prin câmp 80% din tură face să fie destul de solicitant. Oricum, mie îmi place la nebunie. Ce poți fi mai frumos în natură. E mai frumoasă soarele. Strălucește. Și mai merge și la apă. Da, ritmul este mai de promenadă. Nu avem ce să facem.
vântul e foarte plăcut pe de-o parte, pe de altă parte nu o să prea pot să zbor. Aș preferă să zbor. E o zonă mai dificil de zburat. Mai aveți, facem o dreapta și o să ajungem la dig. Și de acolo mai mergem foarte puțin. Wow, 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 căpriori! Wow, doi cerci! Wow, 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 wow! Și 3 căprioare! Wow, wow, wow! Ce binecuvântare! Wow, ce frumos! Hai că am greșit puțin drumul. Exact ce a recomandat doctorul. 2 km adițional pe soare, 34 de grade ne arată. Partea bună e că n-ar trebui să mai facem chiar așa de mult. Ne-am oprit și noi 5 minute mai în spate. M-au ciurit toți țânțarii. Nu mai pot. Am ajuns la dig. Trebuie să urcăm pe el și să traversăm această pădurice. Și putem să stăm la plajă în sfârșit. Cam dezastru pe aici. Ca în orice pădure din România. Sat fără câini. Wow, ce coloană sonoră din pădure! Nu? În schimb, au nenorocit în țarii. Păi aia, zici pe mine. Deci mie mi s-a umflat deja. Și eu. Am semne. Fac aparat că nu mă mănâncă și spate. Da. Pe mine brățăre. Ia uite, bă, musca, uite mine. Mamă, nu mai pot.
Hai că ajungem acum la apă și ne băgăm în apă, scăpăm de toate gâză. Hopefully. Aici. Hai să-l încercăm. Dar n-avem ce să facem. Ați putea să credeți că aici e Dunăre. Nu, nu e aici Dunăre. Aici e zona inundată. Iată ce mișto. Fluturașii. Văsăruri. S-a evaluat situația. Hai să încercăm pe aici. Pe unde ne place nouă, prin mall. Problema e că sunt ăștia foarte agresivi, frate. Pe mine mă mușcă niciodată. Dai seama. That's nature for you. Nu, tot pe partea asta. Merge pe aici. Cred că și de la lacul ăsta s-a infiltrat cumva. Și miroase pește. Opa! Ar trebui să ne scoată la Dunăre. Wow, ce frumos e! Am ajuns. Hai că găsim noi un loc. E puțin inundat așa. Da, găsim noi un loc. Man. Mamă, în ce m-am băgat. Bine că m-am băgat dorit, ce să zic. Mare fail cu plaja aia. În afară de faptul că era inundată, ne-au omorât țânțările. Ne-au mâncat de vii. Toată țânțării mei e aici. Cred că e un simpozion al țânțarilor. Așa că îi lăsăm în pace. Mergem spre Gostinu, unde e amenajată plaja. Era frumos, dar nu era practic. Toată lumea e cu energia pe minus, înțepată, enervată, epuizată. Da, ajungem.
Să vedem când ne întoarcem, aia e problema. Ne încărcăm bine bateriile și îi dăm. Opa! Ia la sofa, ce să zic. Așa că după o sesiune de baie cu Namol, reluăm drumul către plajă. Am mers de trecut, măcar. Era să pe și dar nu în sensul bun. Am făcut baia de Namol ca la Techirghel. Și eu și bicicleta. Poate ajungem la Dunăre să ne spălăm amândoi, că cred că duc 1 kg în plus. Am ajuns în zona Gostinu, care e pe dreapta, iar stânga asta e plaja. Sunt mai mare. Hai mă, că a reușit să ajungem. Și uite locul. E drăguț. Cred că ăsta e un canal care vine mai încoace și Dunărea e puțin mai largă. E un golfuleț din ăsta. Degajamentul. Am reușit să ajungem după lupte seculare. Se pare că plaja nu mai este la Gostinu, a dispărut. Așa că trebuie să ne mulțumim cu locul ăsta. Ăsta nu s-a apucat să gătească ceva, că nu mai putem, suntem KO. Iar nașii probabil e ultima ieșire cu noi. Nu cred că îi mai păcălim. Dar noi sperăm, în continuare. Numai lature de-astea nu. E hardcore. S-a întâmplat masa, ne pregătim să mâncăm. Poftă bună! Poftă bună!
Wow. Le-ai fi pasta, mă, sau? Nu. Păi da, dar e aromat, așa. Cum e pasta, mă? Am băgat eu la condimente de dimineață. Nice. Am zis că Am reușit să plecăm din crescătoria de țânțari. Ne-au nenorocit. Nu, că am venit la altă cultură. Da. După sesiunea de nămol ca Techirghiol, am trecut la punctură ca la Beijing. Ne-au nenorocit. Cred că ne-au și văzut așa mai de la oraș, mai de la București și ce au zis? Hai pe ei, hai că ăștia habar n-au. Au venit la, iau, La piciorul gol? la piciorul gol, la maieuri. Pe bis, bă. Păi da, dinner is ready. Și mergem către Dig. După aia o să coborâm de pe el spre Gostinu. Și de acolo o să luăm pe șosea ca să ajungem pe zi la mașină. Bă, deci în pădurea acolo nu mai mergea bicicleta, bro. Nu se mai învârtea roata de noroi și era pe acolo. S-a încărcat ca lumea de noi acolo. Întrebarea este dacă am dat mililitri sau litri de sânge. Aia e întrebarea. Eu am dat un litru deja. Cred că o să mă cântăresc când ajung acasă. Ia și eu omorul vreo 25 de beni. Măcar am părăsit tărâmul țânțărimii. Ne-am oprit aici în Gostinu, am făcut o baie cu spirit, nu mai puteam. Și ne îndreptăm spre mașină, deși mai avem ceva. Dar măcar va fi și ăsta și cred că o să avansăm totuși mai ușor. Avem bucata asta ceea ce pare a fi un dig până la șoseaua principală și afară să avem asfalt până la Țepeș. Momentan trebuie să ajungem la dealurile alea, să le urcăm și ne creăm drum înapoi. Suntem pe întoarcere acum. Am ajuns într-un final până la plajă, care de fapt nu mai e plajă pentru că Dunărea este foarte mare și plaja a dispărut. Dar ne-am găsit și noi un loc ușor. Am stat puțin, am făcut un picnic și ne-am odihnit. Am stat cât să ne tragem sufletul pentru că ne-au spart, cum îi place lui Cătălin să spună, ne-au spart țânțarii. Și n-am putut să ne mai întoarcem pe același drum pentru că am făcut destul de mult și încercăm să găsim o scurtătură
cumva din Gostinu să ieșim în Băneasa, pe aici pe câmpuri, și apoi o să facem dreapta către Comana, către Vlad Țepeș, unde am parcat mașina. O întreagă aventură, din ce credeam că o să facem câteva ore și o să ne întoarcem. Este ora 5 sau 5 jumate, cred. Și noi încă suntem pe întoarcere și mai avem încă vreo oră jumate, depinde de cum se mișcă și nașii. Că sunt un pic cam obosiți. Ei n-au chiar așa înduranța noastră. Nici noi n-avem foarte mare, dar față de ei noi ieșim regulat. Da. Dar mă bucur, a fost o zi chiar aventuroasă, să zic așa. Inițial o lăsesem pe acolo pe sus pe dig, dar este iarba foarte crescută și mergem foarte greu. Așa că am coborât cumva, am găsit un loc mai accesibil și mergem paralel cu digul până în prima comună și de acolo ar trebui să dăm de asfalt. Uitați ce lanuri de grâu frumoase, superb! Tocmai s-a pus un nor pe soare și nu mai arde atât de tare. Nu știu dacă vedeți cum am bronzat eu. M-am bronzat cu mănuși și acum am renunțat la ele. Și niște floare soarele. O să avem puțin de urcat când ajungem în Băneasa, comuna Băneasa, nu Băneasa de București. Să vedem. Dar înapoi trebuie să ajungem. Și să ajungem la acest deal. Cred că va trebui să luăm pe lângă. S-ar putea să aibă niște pante cam abrupte, cam urcușuri cam mari pentru noi. Oricum nu mai este KO, nu mai au pic de energie. Și din păcate mai avea vreo 10-15 km, dar nu vor să înțeleg.
Greu la deal. Voie mici, așa spunea tata. Cu voi mici, da. Ieșim acum din localitatea Băneasa. Am reușit să urcăm acel deal brutal. Ce bine era cu bicicleta electrică. Dar n-a fost să fie. Cred că mai avem vreo 7 km până facem stânga pe Vlad Țepeș spre Câmpuri, unde mai avem 3 km și să sperăm că ajungem la mașini într-un final. Ne-am întins puțin mai mult decât este plapuma, dar până la urmă e o provocare. Îmi place în excursiile astea lungi și în locuri din ce în ce mai izolate sau izolate cât de cât. Și senzația că indiferent că ești obosit, că nu ai chef sau nu știu ce, tu trebuie să te mobilizezi să ajungi înapoi. Nu-i pasă nimănui de toanele tale. Mașina nu o să vină mai aproape, așa că dacă te-ai scărpinat, trebuie să te scărpi mult la capăt. Îmi place chestia asta. Mă motivează, mă ambiționează. Și îmi place. Plus senzația asta de libertate, care efectiv te conectează la copilărie. Când lucrurile erau simple, nu atât de complicate. Este ceva magic cu bicicleta asta. Mi-au ajuns să-mi placă toate tipurile de biciclete. Adică aș vrea să urmează, sper să îmi iau și road și gravel, toți băieții. Facem o colecție frumoasă. O colecție pe care să o și utilizez. Maică. Da. E gros. Roxana mai se ține cum se ține, dar până și cred că trebuie să luăm înapoi cu mașina. Statusul expediției. I-am lăsat pănași în spate. Îi dăm tare. Să ajungem măcar noi la mașină și eventual o să ne întoarcem după ei. Nu avem ce să facem, că merg într-un ritm foarte încet. În schimb, Roxana se cam ține după mine. Hai, Roxana! 120%. Dacă nu mai poți la 100%. Păi nu? Never don't give up. Iar pentru mine cel puțin secretul e în respirație. Dacă o controlezi în timpul efortului, nu obosesc. Dacă vorbesc și nu mă controlez în timpul efortului, încep să obosesc din ce mai tare. Așa că ați înțeles ideea. Intrăm în pietrele. În vreo 2 ore i-a pus-o. Sper să prind niște imagini frumoase. Dacă tot suntem în preajma voi. Și ultima bucată
Puș. Avem 47,5 km până acum. S-ar putea să fie recordul nostru. Ce priveliște frumos. Ce apus o să fie. Da, și au rămas în pietrele. Ne așteaptă acolo. Noi mergem până la mașină și o să ne întoarcem să-i luăm când a pus cam mult pentru ei. Mamă, cum mergem noi spre apus. Chasing the sun. Real nice. Ia, 49, 98, 99, 50, km 50. Mă temeam că nu facem 50 și facem vreo 49 și după aia trebuie să dăm o tură în cerul blocului să facem și noi 50. Dar nu e cazul. So let's go! Mănoșile sunt aici. Hai. Am ratat și coborârea. Asta e. Mai avem câteva sute de metri până la mașină. Aș fi vrut să încheiem turatul ăsta, dar ce să zic, după posibilități. A fost foarte dificil, chiar și pentru noi, dar aminte pentru ei care nu prea au exercițiul ăsta. Și e și căldura care te doboară. E greu să faci efort în condițiile astea. Efectiv să mergi pe câmpuri. Așa că aveți grijă pe unde mergeți, cât mergeți, să aveți întotdeauna planul B, apă destulă, întotdeauna pot apărea surprize. Noi am luat apă din pietrele că am terminat-o și am mai luat și din Băneasa și tot așa. Foarte cald. Ce să zic, nu încercați asta acasă. Ca o primă ieșire sau asta, exclus. Evitați așa ceva. Salut, salut!